Bună, dragilor! Numai puțin să mă îndepărtez ca să nu ne audă. Dragilor, nu am vrut să apelez, dar sincer sunt disperat. Am zis că poate careva dintre voi mă puteți ajuta cu un sfat, pentru că n-am mai întâlnit așa problemă. Țin doar să menționez că problema e din județul Vaslui. Uitați aici care este problema mea. Și vă spun despre ce este vorba. Eu am avut un acord cu această doamnă unde am stabilit că o plătesc 50 de euro pe săptămână și atunci am zis că în momentul în care avem și noi musafiri, să comand eu în casa asta. Să fie bine, nu, să fie ca la oameni. Dar acum doamna nu respectă acordul. Nu știu ce să mai mă fac. Și avem și musafiri în seara asta. Vă mulțumesc anticipat.